de gazdă a acestei instituții, să deschid această, cred că va fi o foarte frumoasă activitate și mai ales pentru că aici de față sunt oameni de deosebită valoare, sunt oameni care contribuie în fiecare an la ridicarea prestigiului acestui festival național și global și restul. Condițiile pe care le vedeți sunt condiții, zic eu, destul de bune la momentul prezent. Suntem într-o etapă de renovare masivă a acestei instituții și, deși nu-i prezent, îl mulțumim pe această cale Consiliului Județean și celor care ne-au ajutat. Despre invitații de onoare ai acestui festival, cred că cel mai competent este domnul director al Centrului de Primare, Sergiu Prezint. Vă doresc o prezență, sau să plecați de la biblioteca noastră cu cel mai frumoase gânduri și vă mulțumim pentru prezență și sperăm ca anii ce urmează, calitatea acțiunilor noastre să se ridice mult mai sus. Domnule, bună ziua! Bine ați venit la cea de-a 21-a ediție a Oțelului și Restul Lumii. Dacă până acum am desfășurat activitățile în aer liber la scenă, acum deschidem seria de activități de sală ale acestui eveniment cu două dintre activități, adică un concurs de caricatură care se rea după mulți ani. Avem un juriu de valoare, avem președintele juriului până maestru și prietenul stăpânilor, domnul Gabriel Creva, domnul Lucian Neanu și Cătălin Carachel. Domnul Gabriel Creva este decanul caricaturilor din România și, cum am spus, prietenul nostru al stăpânilor. Și avem al doilea eveniment, este o expoziție, prima după mulți ani de caricatură a colegului Cătălin Mihai. Avem oaspeți de onoare, după cum a spus domnul director. Avem domnul Cornel Udrea. Pentru bine ați venit la noi, să vă simțiți bine și să nu fie singurul an în care sunteți alături de noi. Vrem să vă avem invitat și cu alte ocazii. Avem altul pe domnul vicepreședinte al viceprimar al municipiului Slatina, domnul Cristian Mircea. Festivalului. Avem mai mulți organizatori, este Consiliul Județean, suntem noi Centrul Județean pentru conservarea și promovarea culturii tradiționale, Primăria Slatina, Muzeul Județean, reprezentat de domnul Laurențiu Cuțica, e de față, Biblioteca, Școala Populară de Arte și Meserii, Asamblul Profesionist Doina Ortului și Palatul Copiilor Barat. Vreau să-l rog pe domnul Lucian Neanu să ne spună câteva impresii despre expoziția de caricatură și rezultatele jurizării concursului nostru de caricatură. Domnul Cătălin Mihai, să vă prezint astăzi o expoziție de portrete. În caricatură, portretul este, să spun așa, o ramură aparte. Și în portretele pe care le vedeți, în afară de personalități arhicunoscute de prima pământ, unii dintre dumneavoastră poate vă și recunoașteți, să vedeți că sunt o serie de portrete ale celor prezenți în sală. Însă a căutat să extragă din fiecare personaj de o trăsătură caracteristică și să o exploateze în desenul dumnealui. Iar pe de altă parte veți întâlni, chiar dânsul spunea mai devreme într-o întrevedere, acel tip de personaj om-animal. A încercat să facă o corespondență
între personaj și trăsăturile lui și un animal care consideră domnia sa, care niște calități sau niște trăsături aproape de personajul pe care vrea să le reprezinte. Pe de altă parte, în partea aceasta avem și un salon de caricatură, în care veți întâlni de asemenea și portrete ca la domnul Cătălin Mihalache, și caricatură de situație, și caricatură de ziar, adică legată strict de un eveniment anume, dar și o caricatură cu un umor universal sau general valabil, indiferent de vremuri. Caricatura, făcând parte din artele vizuale, cred că cel mai important ar fi să o analizăm în primul și în primul rând pentru calitățile vizuale. Cât de bine este făcut desenul, unde se vede măiestria autorului, compoziția și așa mai departe, și apoi să analizăm partea comică, care este de fapt un supliment la orice artă vizuală. Și pentru că în lumea de astăzi, din păcate, se pune mai mult accent pe idee și nu pe mijloacele prin care exprime acea idee, ați văzut, de exemplu, o piesă de teatru poate fi jucată de mai mulți actori. Cei care sunt foarte bine pregătiți vor scoate o piesă extraordinară. Cei care sunt amatori sau mai slab pregătiți vor scoate o piesă mediocră. Deci, piesa de teatru în sine dorește să aibă același mesaj. Dar de cele mai multe ori este foarte important să avem instrumentele necesare cu care să transmitem mesajul respectiv. La fel ca și o arie de operă. Una este când cântă un amator, O Sole Mio, pe care o cunoaște toată lumea, și alta e când ascultăm, de exemplu, interpretarea lui Pavarotti din O Sole Mio. Mesajul piesei este același. Însă, întotdeauna, individul și calitatea lui dau rezultatul final. Și de aceea aș dori să vă invit, în timp ce vizionați, în primul rând, să luați în considerare calitățile artistice ale celor care expun și apoi să vă bucurați de partea comică, care este specifică caricaturii. Și îmi revine plăcerea să anunț și premianții salonului. Ca mențiune îl avem pe domnul Viorel Corodescu. Premiul 3, domnul Bencea Radu. Premiul 2, Bogdan Peti. Premiul 1, Cristian Adrian Vasile. Puteți arăta și caricaturile fiecăruia. Da. Cristian Adrian Vasile, vedeți aici, portretele. Premiul 1, premiul 2, Bogdan Peti. Acesta 3. Premiul 3, Vercea Radu, Sămutărările de jos, Lucrează Setia. Și domnul Viorel Corodescu, acestea două și acelea două. Adică ar fi interesant să știm cam din ce localități sau... Domnul Corodescu este din Suceava. Iar Adrian Tresan este din Sălaj. Și Corodescu cu Vercea din Gura cu Mălăși. Corodescu din Suceava. Suceava. Vercea din Grecia. Mulțumim. Da. Urmează domnul Cristian Mixea. Mulțumesc. În primul rând, invitațiilor noștri le urez bun venit în municipiul Slatina, în calitate de coorganizator a acestei frumoase tradiții care, iată, a ajuns la cea 21-a aniversare. Pot să spun a 21-a aniversare, deja este matură această manifestare. Am privit cu interes cele expuse și m-am regăsit pe panoul din caricaturile făcute de Cătălin. Cătălin, care este o veche cunoștință și de-a mea și de-a noastră, un maestru, aș putea spune,
caricaturii care nu odată ne-a încântat și privirea și sufletul cu lucrările lui. În ceea ce privesc caricaturile expuse, am remarcat câteva dintre ele, nu totul în asentiment cu ceea ce spune domnul Neam. Într-adevăr, cele 3 caricaturi care au câștigat locul întâi se dovedește măestria celui care le-a realizat, dar sunt câteva caricaturi care au niște idei absolut fantastice. Mie unul mi-a rămas în minte scaunul electric, care într-adevăr are categoria A+ la consumul de energie. Asta e într-adevăr o idee foarte interesantă și în multe altele. Este bine că Slatina își continuă tradiția de centru unde caricatura este la ea acasă și faptul că toți cei care concură la realizarea acestui festival încurajează nu numai caricatura, cât și toate celelalte elemente ale umorului, mai ales că suntem într-o zonă în care umorul, așa cum este considerat de unii poate puțin mai negru, umorul oltenesc, este la el acasă și de fiecare dată inventăm cu totul și cu totul și cu totul altceva de a ne ține, să zic așa, ștacheta de olteni glumeți și de oltenii isteți de fiecare dată. Încă o dată, vă asigur de tot sprijinul Primăriei Municipiului Slatina în realizarea acestor evenimente. Sper că și de data asta ne-am descurcat bine, spun. Urmează o suită de evenimente și astăzi și în următoarele 3 zile, care sunt destul de interesante, începând cu parada etniilor și a portului popular, care urmează în mai puțin de o oră și culminând cu spectacolele care vor avea loc pe scena de pe Esplanadă, așa cum spuneam, astăzi, mâine, poimâine și duminică, evenimentele care au loc în Centrul Cultural Eugen Ionescu. Vom avea în seara asta o vizionare a unui film. Invitatul nostru special, președintele jurului din această seară, domnul Dorel Rișan, va fi în fața dumneavoastră să vă prezinte un film pe care unii dintre noi l-am văzut. De asemenea, mâine vom avea alte evenimente și în Centrul Cultural Eugen Ionescu, pe care de asemenea vă invit să le vedeți. Este un efort al tuturor organizatorilor și merită să le acordăm atenția tuturor. Încă o dată vă mulțumesc și să dea Dumnezeu ca să fim sănătoși, să ne vedem și la cei 50-a aniversare a acestui festival. Să spun, vreau să vorbim, dar spun ce simt. Fac caricatură din pasiune, mai mult, mai presus de interese. Am cerințe, aș avea mai mult să fac portrete și să fac un mod frumos, dar nu pot în sânge ca pescarul pește. Îmi fac caricatura, mă uit atent la persoană și simt că trebuie să o deformez. Chiar, deci, pe varianta asta, când am făcut școala la Maestru și Campo Pas, m-am gândit cum să fac să am un stil al meu care să mă reprezinte ca artist. Și atunci, o variantă de care m-am legat a fost să pun întrebarea ce e caricatura. Caricatura înseamnă deformare. Am deformat mai mult ca tot și apoi am stat un stil. Apoi am avut surpriza, făcând antrenament acolo, în condiții la Maestru și Campo Pas, să-mi zic că, Cătăline, vezi că personajul care l-ai făcut acum seamănă cu un animal. Poți să-l numești stil om animal. Și mi-a intrat în sânge și acest stil și sper să nu supăr prea mulți oameni când îi transform, pentru că nu tot asta e super. Toată lumea seamănă a viitoare sau a coșca, în exemplu, domnul director. Se potrivește. Dacă seamănă a porc, îmi pare rău, îl fac cu cel, nu știu, sau alte soluții. Nu sunt eu vinovat. Puterea creativă care m-am ales.
Și mă bucur că s-a născut acest festival și în felul ăsta simt că există. O să mă desfășor și eu într-un loc unde mă simt ca la mine acasă. Cam atât. Rog pe invitatul instituționale, președintele Senatului, Maestru Dorel Mișan, să ne spună câteva cuvinte. Și cine știe ce? Capul într-o parte și mintea într-alta. Ce să vă spun, eu sunt impresionat de acest festival, care este până acum unic din ce am văzut eu, prin amploarea lui, prin participare. Am văzut, de exemplu, în piața acolo, atâtea echipe. Tu mai spuneam, domnului președinte, că ce interesant este că fiecare minoritate care este în România încearcă să-și apere mica autonomie și mica identitate, iar noi românii nu suntem în stare să ne apărăm identitatea noastră națională. Ba dimpotrivă, ne-o știrbim, scriind pe cartea de istoria românilor istorie și scriind pe cartea de limba și literatura română limbă și comunicare. Încă n-am întâlnit nicăieri în lume, într-o țară, în care pe cartea de limbă a țării respective să nu scrie cum se numește limba. Franceză, engleză, tanganică și așa mai departe. Numai noi ne-am eliminat cuvântul român. Este o mare tristețe. M-am uitat cu foarte multă dragoste la toți dansatorii ăștia care vin din diferite localități, cât de curată era îmbrăcămintea, cât de specifică era pentru ei, chiar și cei care au venit din zona Alba, cu influență săsească, nu? Da. Domnule, au venit cu o idee ceea ce este omul în interiorul lui. Omul își ascunde de obicei interiorul. Foarte frumoasă. M-a bucurat și am văzut câteva foarte, foarte reușite. Printre care al lui domnul Putin, care este extraordinar de reușită, și am mai văzut și altele foarte reușite. Mă bucur și vă doresc să se desfășoare bine și să crească mare și să se dezvolte acest festival, mai ales că am auzit că ați inițiat și un concurs de teatru, ceea ce este foarte important, pentru că după 90, cultura de masă în România s-a perimat. După 90 a intrat o zonă de vulgaritate, a intrat o zonă de ignoranță, a intrat o zonă de a dori să fii ceea ce nu ești, și acum încet, încet oamenii s-au săturat, așa cum încet, încet o să se sature și de televiziunile. Aia nu e bună, aia e cine mănâncă. Dacă